ce și cum se cade. Nu ne-am certat, nu ne-am urât. Mi-ai fost prieten, chiar ca frate. De ce mi-ai spus că sunt pierdut? Aveam încredere în tine și nu știu alți vecini la fel. Știai de Dumnezeu prea bine? De ce mi-ai zis nimic de el? Vecine bun, bun vecine dragă, o vorbă de mi-ai fi spus. Ce fericit eram în slavă și ce să-mi mulțumeam de sus. Când te-ai chemat la cultură, spuneai că ești preocupat. De ce mi-ai spus atunci în față că ce făceam era păcat? Nimic acum nu mai pot face, primesc pedeapsa mea în ea. Dar nu uita că sunt aici, că tu m-ai lăsat să cad. Spune-i de acum la tot să știe că e salvat și mântuit, să nu faci cum ai făcut și mie, să ascunzi că ești împăcăit.